Mă, șamante, mă, dacă mă știu, mă. Mai gândești și tu. Mai încearcă. 0, 7, 5, 4, 8, 6, 1, 6, 2, 6. Îți doi de Nu mai gândești. Nu te-am putut. Tu n-ai știut numărul dacă n-ai venit aici. Bagă așa cum Nu l-ai știut. Bă, cum ți l-ai amintit? Tu n-ai știut numărul dacă n-ai... Bă, nu, Singur că mă l-am. o, cum se scrie? Așa, este aici. Ala e 0 de jos. 0, Nu, mă, 0, 7, 4, YouTube. 5, stai, Vladi. 4, 5, Tu știi, nu? 6, 8, 1, 2, 6, 2, Nu, bine. 4, 5, 8, 9, 10, așa e. La 2 și vezi dacă n-are. Nu, lasă la mine. Futu-mă o oră să nu s-a prostit. De unde ești? În bar. Bater. Mai rău, de pătare. Din Bater, bă. Din Bater. Hai. Din Bater. Ce să pui în asta? Ce de ceasul? 11. Nu rezistă la 2, la 1. Băi, din Bater ești. S-a trăit. Bună seara, am o rugăminte mare la dumneavoastră. De ce bani sunt? Alo? Am o rugăminte mare la dumneavoastră. Alo? Am o rugăminte mare la dumneavoastră, doamna. Am o rugăminte și mai am alte probleme. Vă rog foarte frumos, m-a ajuns boletinul, cartea de invitație la dumneavoastră. Alo? Alo? Din Bater ești. Cunoști pe Alo? Alo? Bună seara! Am o rugăminte, am o mare rugăminte la dumneavoastră. M-a ajuns cartea de invitație la dumneavoastră, că am fost acolo la Evidența Populară și m-a scris cartea mea că era dumneavoastră acolo. Am o mare rugăminte la dumneavoastră. M-a ajuns acolo boletinul, am o rugăminte. Mă scuzați cum am întrebat acum, la ora asta. A ajuns? Da, a ajuns cartea de invitație la dumneavoastră, mă scuzați că v-am deranjat, îmi cer mare scuză. Dar luni pe loc a fost la Evidența Populară și am zis că trec pe la ăstea și... Aha, e sărbătoare orașului la Salonta, sala Oradea și pe acolo până La Draneacu. Aha. Aha. Că l-am văzut acolo pe domnul meu de aici în Tulca și chiar m-am salutat, ăsta că am venit încolo și am fost la doamna de Salonta de la Evidența Populară și am zis că trec pe la dumneavoastră și chiar acum am sunat la un coleg de aici, că chiar acum avea o bere cu el și a vrut să vă sun să... Da, să treci. Da, să fiți iubit, vă mulțumesc foarte mult. Să fiți iubit. Am o rugăminte mare la dumneavoastră, mă scuzați că v-am dat acum la ora asta, dar n-am ce să fac că eu am lucru la Salonta undeva la țătar, că la tăiet și am vrut să sun personal la dumneavoastră, sau la domnul Romeu, sau la domnul Vasile, sau la domnul Adi și am zis că sun la domnul Adi ca să verific dacă cumva am ajuns boletinul la aici, că am fost la Evidența Populară și zice că m-a trimis. Aha, exact. Da. Exact. Aha. Deci n-aveți dumneavoastră exact accesul la 4 dimineața sau la 5 sau la ora 12 sau la ora 2. Da. Aha. Exact. Aha. Nu contează. Exact. Vă mulțumesc tare mult. Deci n-aveți dumneavoastră orchestra la ora 12, la 1, la 2, la 3, la 4, la 5. Deci, aha. Vă mulțumesc foarte mult.
Vă să fiți iubiți, vă mulțumim. Am Sănătate bună. Lasă închide ochii. Gata, gata, aia, mă. Ce-o zic? Hai mă, zi-mă eu câte o bere, hai vreau. Dar nu, Lasă că nu este de știți nimic. Dumnezeu ne plăgește. Salut, ce-am mergi. Nu te lasă mă la băraul, 5-4. Dar nu mi-e interesează. Hai să sunt impresora ta, bă. Stai, acolo. Au, să ce vorbeai? Mergi. Ia. Bă, să ce faci? Ia, nu mai știu să ia. Eu te-am făcut de cap, nu scuze. Aici m-am făcut. Ia. Grei viața asta. Ce-o zic eu pe tine? Da, Raul. Da, Raul. Bă, da, exact. Mei? Mâine să găsi și bem o bere. Bem. Bem două. Da, să râde.